să faci pe Luna să accepte să iasă cu tine. Accepti pariul? Telefonul a fost dat de la un azil. Nu mă interesează să știu de unde a fost făcut, ci cine l-a făcut. Simon! Melodia asta e pentru o persoană foarte specială. Pentru tine, Luna. Dă-mi acum microfonul. Estoy cerca de alcanzar mi cielo, estoy creando la gravedad, emoción que me mata, no olvido nada, cuando un sueño real solo hay Soy Luna, episodul 6. Microfonul. Dar ce vrea să facă? Trebuie să înregistrez asta. Te-ai descurcat bine, dat fiind că a fost prima ta ieșire pe scenă. Acum coboară, ca să-ți arăt cum cântă o adevărată profesionistă. Salut tuturor! Cred că noi nu mai avem nevoie de nicio prezentare. Nu, iubire? Desigur. Yo puedo subir, puedo bajar, me sobra el tiempo para dar. Puedo estar bien, puedo estar mal, y con las vidas para jugar. Voy a hacer que el sol eclipse la luna, no existe condición que yo no dé una. Cântă extraordinar fata asta. Nici nu știam că poate cânta. O cunoști? Da, e Amber, fina lui Sharon, doamna care i-a angajat pe părinții mei și ne-a dus să locuim aici. Luna, nu e cea care te-a aruncat în piscină? Da, chiar ea. E și colegă la Blake. Din fericire nu suntem în această sală sau an. Cântă foarte bine, nu crezi? Și încă n-ai văzut-o cum patinează. Aquí, mírame a mí, ya sé, me recordarás lo que todos quieren tener. Ya lo tengo 1000 veces arriesgada y sin límites. Las ganas me mueven. Uite ce stil, ce haine, ce voce are. E foarte rasată. Și uite ce pereche incredibilă formează pe scenă. Pe scenă și în viața reală. Las ganas me mueven. No existe condición